Dedic această melodie din tot sufletul și din toată inima, special pentru toți frații din lume care țin aproape și se iubesc cu adevărat, și vreau să-mi exprim ceea ce simt prin cântare, pentru că noi toți frații avem cât o misiune în lume, să fim alături de frații noștri și să-i ajutăm atunci când e mai greu. Tu mă înțelegi cel mai bine, Bogdane. Da, Sorine, te înțeleg, că și eu am frați. Se spune că orice om din lume are în viața lui o misiune. Nu știu și nu-mi pasă ce fac alții. Misiunea mea e să-mi ajut frații, chiar dacă e mai mic sau e mai mare. Ce produc îmi par la fiecare, îi ajut cu inima curată și nu le scot ochii niciodată. Când le dai la frații tăi să-ți crească inima, că au avut nevoie și ai putut ajuta, oricât de mult le-ai dat, tu să nu le ceri nimic și ei la rândul lor te vor face fericit. Când le dai la frații tăi să-ți crească inima, că au avut nevoie și ai putut ajuta, oricât de mult le-ai dat, tu să nu le ceri nimic și ei la rândul lor te vor face fericit. Zi de zi eu mă gândesc la ei, mă gândesc mereu la frații mei. Așa a vrut bunul Dumnezeu, ajutorul lor să fiu doar eu. Dumnezeu mi-e martor, doar El știe. Nu fac să fiu lăudat de lume, dacă am eu să aibă și ei. Tot ce am le dau la frații mei. Când le dai la frații tăi să-ți crească inima, că au avut nevoie și ai putut ajuta, oricât de mult le-ai dat, tu să nu le ceri nimic și ei la rândul lor te vor face fericit. Când le dai la frații tăi să-ți crească inima, că au avut nevoie și ai putut ajuta, oricât de mult le-ai dat, tu să nu le ceri nimic și ei la rândul lor te vor face fericit. Se spune că orice om din lume are în viața lui o misiune. Nu știu și nu-mi pasă ce fac alții. Misiunea mea e să-mi ajut frații, chiar dacă e mai mic sau e mai mare. Ce produc îmi par la fiecare, îi ajut cu inima curată și nu le scot ochii niciodată. Când le dai la frații tăi să-ți crească inima, că au avut nevoie și ai putut ajuta, oricât de mult le-ai dat, tu să nu le ceri nimic și ei la rândul lor te vor face fericit. Când le dai la frații tăi să-ți crească inima, că au avut nevoie și ai putut ajuta, oricât de mult le-ai dat,